Dacă cumva ești în căutarea unui SUV de dimensiuni mici, probabil te gândești la X3, Q5 și poate ar trebui să iei în considerare și GLC. De ce? Pentru că GLC-ul este cea mai confortabilă din segment, dar și cea mai puțin sportivă și trebuie să iei foarte mult în considerare asta. Ce vrei de la mașină? Să fie sportivă, să le îmbine puțin pe ambele, sportivitate cu confort sau confortul absolut. Și ce face Mercedes când vine vorba de confort? Păi e clar că vorbim de suspensie și avem un sistem de perne Air Body Control care te face pur și simplu să plutești, schimbă complet mașina. De asemenea, ce te mai ajută la partea asta de confort e, bineînțeles, dimensiunea cauciucurilor cu un balonaj de 55 cu o lățime de 235 pe 19 cu niște jante AMG care nu pot să nu fiu sincer cu voi, ele sunt cam moi din conformație. Oricine, tu dacă ai un Mercedes, poți să lași un comentariu și să-mi zici cât de moi sau de tari îți sunt jantele și să-mi spui dacă ți se îndoaie des. Pe lângă asta avem sistemul de frânare, care este foarte mișto. Mașina frânează ca și cum în continuare ai pluti, pentru că trebuie să menționăm chestia asta, pe lângă faptul că vorbim despre o mașină hibrid care are și sistemul de frânare regenerativ. Pe lângă asta avem și un set de faruri multi-beam LED, care crede-mă că văd foarte bine. Pe lângă asta, bineînțeles, trebuie să menționăm și sistemele mașinii. Și avem așa, Distronic, camere și senzori 360, ce te ajută, bineînțeles, foarte mult la parcat și, bineînțeles, sistemele de siguranță ale mașinii, fiind, din punctul meu de vedere, cele mai bune din acest segment de mașini. Iar motorizarea este una cel puțin interesantă. Și de ce spun acest lucru? Este pentru că vorbim de un motor 2 litri diesel ce dezvoltă 194 de cai cu o cutie 9 G-Tronic, care are un plug-in hybrid, atenție, plug-in nu mild, de 122 de cai. Mașina în total dezvoltând 306 cai. Știu că nu vă dă la calcul, nu este calculul matematic pur, dar atât a scos în final cu aproximativ 700 Nm, ceea ce înseamnă că nu face altceva mașinii decât să zboare. Deci e clar că vorbim despre cel mai economic motor posibil pe care îl ai pe mașini de dimensiunea asta. Deoarece, în continuare, și hai să recapitulăm, 2 litri, un motor electric și 300 de cai cu 700 Nm. Ce poți să-ți dorești mai mult? Spune-mi tu o motorizare și lasă-mi în comentarii asta, o motorizare mai bună decât ce ți-am prezentat acum. La interior să nu te aștepți să găsești cel mai mare spațiu din lume, dar suficient cât să-ți pui 2-3 trancote aici. Pentru că aici se ascunde hibridul, iar aici ai cu ce să-ți încarci hibridul. Posibilitatea de a-ți ascunde lucrurile pe care le ai în portbagaj, sistemul electric de perne, care nu face altceva decât să-ți coboare mașina în momentul în care vrei să-ți pui ceva în mașină sau pur și simplu nu ești în stare să ridici din cauza unei dureri de spate. Și dacă nu-ți convine spațiul ăsta de 395 de litri pe care l-ai în portbagaj, poți să-l extinzi așa și faci undeva la 1450 de litri. Deci dacă ești doar două persoane și mergi într-un city break și cine știe, ai suficient spațiu chiar și să dormi în ea, poți să faci asta. Și dacă city break-ul tău vrei să se transforme într-o drumeție cu rulota, ai și acest cui retractabil. Hai să vedem cât spațiu avem în spate. Da, pare că este suficient spațiu. Scaunul din față este dat ceva în față, dar pare că ai suficient loc chiar dacă ai rămâne cu el în această poziție. Poți chiar să te lăbărțezi suficient. Geamuri electrice, încălzire pe banchetele din spate, posibilitatea de a opri sau a porni ventilația în spate, două porturi USB-C plus o brichetă, puțin spațiu să-ți pui niște acte și cam atât la partea din spate. Hai să trecem la volan. Aici Mercedes nu a încercat să fie futurist, ci doar să fie practic și în continuare elegant. La prima vedere ai zice că nu câștigă prin ecrane sau cine știe ce funcții extraordinare. În schimb, când vine vorba de premium, materialele par să facă mașina mult mai
premium decât este de fapt pe hârtie. Cu toate astea găsești și materiale mai puțin premium, chiar dacă pielea te induce puțin, nu neapărat în eroare, ci chiar îți dă senzația de confort. Toată pielea din mașină, din punctul meu de vedere, este moale și confortabilă. Avem luminile ambientale, care, bineînțeles, e Mercedes și știm că nu s-a lăsat niciodată mai prejos, ci dimpotrivă a excelat pe partea asta, iar ambianța în mașină a fost punctul lor forte din totdeauna. Acum, când vine vorba de spațiu în mașină, am uitat să vă menționez că are inclusiv Easy Access. Așa, am și pornit-o puțin. Când vine vorba de spațiu, avem destul spațiu în cotieră, chiar mult aș putea spune, atât în cotieră cât și în torpedo. Ok, la consola centrală, după cum bine puteți vedea, destul de puține butoane și scurt și la obiect, avem așa, pornirea sau oprirea navigației și bineînțeles nu o să ne dorim să o oprim. Avem acest trackpad cu care, dacă, sincer să fiu cu tine, dacă nu înveți puțin să te joci cu el, poate să devină frustrant în anumite situații. Volumul la radio sau bineînțeles ce asculți. Camerele 360 cu posibilitatea de a te juca la unghiuri și a vedea ceea ce îți dorești să vezi. Încă o chestie importantă, spre deosebire de non-facelift, avem touchscreen la navigație, chestie care te ajută enorm de mult. Modul manual, care îți permite să schimbi doar din padele și în caz de urgență, adică dacă accelerezi ca prostul, probabil că îți va schimba ea. Modul lift, îți ridică mașina mai sus din perne și bineînțeles selectarea modurilor de condus, iar dacă trecem în sport, va porni și mașina. Sau chiar Sport Plus. Și mai avem și individual, unde îți faci tu setările de pe navigație dacă îți dorești. Și ai posibilitatea de a umbla la suspensie, la motor, la volan și bineînțeles inclusiv partea de controlul de tracțiune, cum să-ți fie pe sport, pe confort, pe Sport Plus. Și ce mai avem foarte mișto aici ar fi partea de confort și de masaj în scaune. Avem aici, ai wave message și poți să-l pornești de aici și gata, avem masaj în scaune de tip valuri și mai avem și acesta cu pulsații, care, sincer să fiu, hai să facem testul să vedem care e mai mișto, valorile sau acest tip de pulsație. Sincer, cred că simți mai bine valorile, să zic așa. După care avem reglajul lombar și al aripioarelor laterale de la scaun și, bineînțeles, lumina ambientală, unde poți să-ți reglezi luminozitatea și culoarea în funcție de ce îți dorești. Poate să fie multicolor sau multicolor animat și câteva alte efecte. Ok, și aici ce n-am menționat și e foarte important, aici ai avea locul de cheie și bineînțeles cup holder-ul, posibilitatea de a-ți încărca telefonul electric și o să vedeți că se încarcă și aici un port USB-C unde îți conectezi Apple CarPlay-ul. Ok, și poate te întreb de ce nu este full screen și dacă există posibilitatea. Și la prima întrebare ar fi Mercedes vrea să își țină spațiul ăsta pentru sistemul lor MBUX, iar a doua am înțeles că există anumite variante aftermarket sau decodare care ți-ar putea extinde full screen Apple CarPlay-ul. Dar din punctul meu de vedere ai spațiu încât să te joci pe aplicațiile pe care le vrei și le ai la dispoziție. Ok, și hai să mergem să dăm și un test drive cât se poate de rapid, să zicem așa. Punem acest cablu aici, îl punem frumos și cred că putem să și închidem aici să avem seamless view. Să ne punem și centura. Suntem în Sport Plus, la moment am pus mașina în Sport pentru a porni motorul termic. După cum bine vedeți și ia să vedem, să punem mașina în drive, ar trebui să se schimbe camera în față și s-a schimbat. Hai să evităm puțin bălțile și să vedem cum se conduce această mașinuță. Pe Sport se schimbă puțin confortul și devine mai responsive, să spun așa. Poziția la volan este în continuare comodă și confortabilă.
Ok, volanul se simte foarte moale pielea, de asemenea este încălzit și pe lângă asta avem inclusiv reglajul electric la volan și este inclus în memoria scaunului, deci în momentul în care îți setezi poziția scaunului și a oglinzilor, bineînțeles, fără asta, vei avea inclusiv volanul inclus în această memorie. Să încercăm să ocolim aceste bălți care ascund câteodată și gropi. Păi e mișto, se simte chiar frumos așa. Avem aici și un loc de carduri, încălzire în scaune și sistemul de sonorizare Burmeister, care se aude decent din punctul meu de vedere. Și spun decent pentru că diferențele pe care le am eu în minte sunt ceva mai custom când vine vorba de muzică și am ascultat tot felul de sisteme audio care mai bune decât celelalte. Iar acesta pe GLC, sincer să fiu cu voi, nu știu exact câte boxe sunt în mașină pentru că nu am stat să le număr și nici nu m-am uitat per se. Se aude foarte bine pentru un sistem de sunet premium, pentru că ce este în momentul de față pus pe mașină e catalogat ca premium Burmeisterul, dacă nu cred că e cel mai de top la ora actuală pus pe mașinuță. Hai să mergem puțin, să trecem de pe termic, să trecem în confort și să vedem cum se comportă electricul. A trecut în electric, acum a intrat și termicul pentru o accelerare mai agresivă, să zicem așa. Eram cam la jumătate de pedală cu piciorul în accelerație. Ce ai? Simți că plutești, efectiv. Strict electric. Și aici a intrat și termicul. Deci undeva dacă treci de sfertul de pedală, chiar și mai puțin decât atât, intră și termicul. Dar până atunci este suficient electricul și îți faci treaba cu el. Mai avem mai puțin de 25% de electric range. Aici aveți afișajele pentru Line Assist, Side Assist, Distronic și așa mai departe. Câți kilometri mai faci cu motorina pe care o ai? 529 de kilometri. Uite, nu m-am uitat să văd exact de câți litri este rezervorul, dar sunt sigur că consumul nu este unul mare. Ia, hai să vedem. Consumption, average from start, 0, că n-am mers mai deloc pe el, am mers doar pe electric. Dar nu avem și altceva decât from start, să vedem un average. Total range, mai avem 7 km range pe electric. O să pornim puțin aerul că o să ne topim aici, să sperăm că nu încurcă cu ceva. Uite, 4,1% de kilometri la 15 km pe oră. Asta zice el from start. Ziceți voi, dați-vă voi cu părerea dacă este un consum bun sau nu. Eu zic că este mai mult decât bun, ci este excelent. Hai să vă arăt o chestie mișto la Mercedes. Deschidem geamurile și să zicem că trecem printr-o zonă în care miroase urât sau vedeți fum. Țineți apăsat pe ăsta de recirculare și o să vi se închidă automat geamurile. Iar dacă ați trecut de acea zonă și le deschide, apăsați tot așa, țineți apăsat pe acest buton să se dezactiveze recircularea, vi le va deschide automat la poziția la care le-ați avut anterior. Și acum o să facem chestia asta ca să închidem geamurile și după aceea bam, doar apăsăm o dată și rămân închise. Asta dacă vreți să rămână închise. Aerul condiționat, bineînțeles, reglajul temperaturii individual la fiecare, auto, meniu pentru climă. Și ce mai avem pe aici? Comenzile pe volan, destul de multe și în partea dreaptă avem cele pentru navigație, iar în partea stângă pentru consola centrală de aici din bord, unde te poți juca de pe acest buton tactil. Ok, și aici avem limitatorul, avem
posibilitatea de a comuta dintre limitator și pilotul automat, selectarea distanței față de mașina din față cu ajutorul distronicului și după aceea setăm viteza la 50 la oră, să zicem. Și sunt curios că nu știu dacă o să plece sau trebuie să o ajutăm noi și trebuie să o ajutăm noi. Chiar nu știu dacă, uite, nu m-am interesat să văd dacă X3-ul sau Q5-ul au acest Active Acceleration. Am văzut din timp mașina. Frânarea este una agresivă, destul de agresivă. Sistemele de siguranță ale acestei mașini chiar sunt de top, nu avem ce să comentăm de ele. Chiar la testele Euro NCAP au ieșit 5 stele din 5 și chiar înainte să ajungem noi la locație mi-a frânat agresiv din cauza că avea impresia că mă bag în mașina din față, deși nu era cazul, frânasem. Și ia să vedem dacă nu țin deloc mâinile pe volan, o să mă atenționeze să pun înapoi mâinile pe volan. Nu știu dacă puteți să vedeți head-up display-ul, care are, uite că acum mă avertizează, care are destul de multe afișaje dacă mă întrebați pe mine. Partea de navigație, în care ne spune că mergem în partea de vest, viteza, distronicul și limita de viteză. Și avem și o muscă în mașină cu noi. Iar acum am setat o destinație oarecare să vă arăt că pe head-up display, la partea asta de navigație, vă afișează inclusiv detalii despre ruta pe care o parcurgeți. Câți kilometri mai aveți până la următorul viraj și cât este până la finish. Și aici o să virăm noi ca să nu luăm gropile. Așa. Și în continuare ea frânează singură. Și este chiar foarte precis. Sincer, mereu Mercedes la partea de safety și sisteme din acestea de siguranță a excelat și chiar a investit destul de mulți bani în zona asta. Ce altceva mai avem? Cred că cam asta ar fi. Să dezactivăm un pic controlul tracțiunii, să punem un pic mașina în Sport Plus, pentru că despre confort am vorbit nițel, și să vedem cum se comportă și la o accelerare mai bruscă, să zicem, nu știu, un jumătate de pedal a fost asta. Și este chiar foarte fâșneață. Foarte fâșneață. Wow, ce cratere. Și deși suntem în Sport Plus, mașina în continuare este confortabilă. La fel, jumătate de pedală. Hai să trecem la kilometri pe oră să-i afișeze aici. Și hai să vedem un kickdown de la 50 la oră. Chiar foarte bine. Și aici am atenționat că avem mașină în față și dacă nu continuam eu să frânez, cred că mușcam din volan singur când frânea aia. Ok, și am scăpat și puțin de aglomerație și hai să facem o accelerație. Și acum hai să frânăm destul de brusc. Mașina se oprește, dar totuși puterea cu care am apăsat pe frână e una destul de mare. Spre deosebire, de exemplu, dacă am 60 și frânez foarte ușor, simt că mașina se oprește destul de bine. În schimb, dacă am o viteză mare și încep să frânez, ca să mă opresc foarte, da, dacă îmi doresc să mă opresc foarte repede, trebuie să apăs foarte tare pe pedală. E un răspuns ciudat, să zic așa, la frână. Dar mașina frânează bine, atenție. Da, este o mașină mișto, un 2 litri cu motor electric la 300 de cai și 700 Nm. Ce poți să vrei mai mult de atât? Spațiu, aici când vine vorba de spațiu, ai putea spune că n-ai foarte mult spațiu, dar nu este un SUV de dimensiuni mari și trebuie să iei în considerare chestia asta, că este un SUV de dimensiuni medii, dacă nu chiar mici. Și ar trebui să ai în vedere chestia asta când îți cumperi un SUV de genul ăsta. Vrei spațiu, că atunci clar o să te gândești la ceva mult mai mare, un X5, un
GLS, mai știu eu, alte mașini mai mari. Fiecare marcă de mașină face ceva bine și dacă e să vorbim despre acest GLC și Mercedes în general, e clar că excelează foarte mult la partea de confort. Și dacă vrei o mașină care să nu te enerveze în fiecare zi, GLC-ul ăsta cred că este o variantă ideală pentru tine. Ai consum, ai confort și ai și niște stabilitate în mașină. Și bineînțeles și siguranță. Și acum hai să-i dăm niște note, să vedem cam pe unde ne situăm din punctul meu de vedere ca reviewer, dacă vreți voi. La partea de stabilitate clar putem să-i dăm un 8 din 10, pentru că nu este sportiv, este doar confortabil. Stă bine la viteze mari pe drum, dar atenție, nu are sportivitate. Trebuie să luați asta în considerare. La partea de design, fața mi se pare foarte mișto, mai ales la facelift. Când vine vorba despre spate, nu pot să zic că mă dă extraordinar de mult pe spate. I-aș da un 8,5 dacă ar fi să includ inclusiv partea de lumini ambientale la interior, cât și luminile ambientale din sistemul de sonorizare dacă este cel premium și anume Burmeister. La confort clar putem să-i dăm un 9 din 10 și nu o să-i dăm 10 din 10 pentru că sunt game de mașini mult mai mari și din clase mai mari de mașini care sunt mult mai confortabile decât acesta. Și nu în ultimul rând, fiabilitatea. Nu putem să zicem că excelează atât de mult având atât de multă electronică, inclusiv partea de hibrid, iar de menționat că hibridul este între cutie și motor. Imaginați-vă dacă apar probleme pe partea asta, cam cât de costisitoare este doar manopera pentru a demonta toate aceste piese, ca să nu mai vorbim despre partea electrică. Deci clar putem să-i dăm un 7,5 din 10, suntem deja optimiști aici, dar cred că un 7,5 este nota corectă pentru această mașină. Aici, ținând cont nu de ce v-am zis neapărat la partea de motor, cât despre partea electrică destul de sensibilă când vine vorba de orice Mercedes, nu despre acest GLC specific. Și ca o concluzie finală despre această mașină ar fi următoarea. Nu este nici cea mai de top din segment, nu este nici cea mai spațioasă și nu este nici cea mai sportivă. Acum de tine depinde ce alegi când vine vorba de mașina pe care ți-o dorești. Și dacă este vorba de un SUV de dimensiuni mici și vrei mai mult confort, în schimbul spațiului mai mare și sportivității, bineînțeles vorbind despre aceeași clasă de mașină, GLC cred că este varianta corectă. De tine ține ce mașină îți vei alege. Eu am fost Darius și dacă ți-a plăcut acest videoclip, dă un like, lasă un comentariu și dă un share să ajungă la cât mai multă lume.